Hello, am revenit. I came back. Sunt Natalia, am 12 ani. Vă invit pe canalul meu de YouTube MasterChef Natalia. De data aceasta vom prepara împreună negresa, prăjitura mea preferată. Este o rețetă foarte simplă. Iată ingredientele. Vom folosi 3 ouă, un plic de zahăr vanilat, foarte important, un plic de praf de copt, o esență de rom pentru a da aromă prăjiturii, o cană cu lapte, cană pe care o vom folosi pentru măsurarea zahărului și făinii, fulgi de cocos, un pachet cu margarină pe care îl vom topi la foc mic pentru a obține glazura. Veți vedea la final. Vom avea nevoie de o tavă, hârtie de copt. De ce? Pentru a nu se lipi prăjitura noastră. Am omogenizat toate ingredientele și am obținut o compoziție foarte cremoasă pe care o să o pun în tava de copt. Să nu uităm la final să punem cacao, că doar prăjitura noastră se numește negresa. Vom preîncălzi cuptorul la 180 de grade și vom da prăjitura timp de 30 de minute la cuptor. Am scos prăjitura din cuptor. Uitați cât de frumos a crescut blatul de negresă. Între timp ce prăjitura noastră era la cuptor, am preparat crema de glazură și fulgii de cocos prin care vom da prăjitura. Voi tăia prăjiturile în cubulețe mici pe care le voi da rând pe rând în glazură și cocos. Wow, ce minunată a ieșit această negresă! Delicioasă și pufoasă! Vă recomand și vouă cu încredere! Este preferata mea și cu siguranță va fi și a ta.